însoțiți de aceeași nădejde că Dumnezeu nu ne lasă singuri. Însoțiți de aceeași nădejde că va aduce și ziua când să ne revedem cu toți acei în biserică, la ascultarea cuvântului, și însoțiți de aceeași nădejde că cuvântul pe care îl vestim și pe calea aceasta poate să umple inimile celor dragi care cu nesați ascultă de acasă Evanghelia Domnului Iisus. Evanghelie însemnează veste bună. Tot ce citim din Sfântul Cuvânt este veste bună, dar Evanghelie directă este aceea care ați auzit-o la începutul predicii fratelui nostru Bârsan, Paul, vorbind despre moarte, despre răstignire, despre înviere. Glorie Domnului Iisus! Și prin harul Domnului Iisus, de ieri, din ceva vreme, mi-a căzut și mie ideea asta să vorbesc de ce n-am avut ocazia să vorbesc cu ocazia sărbătorilor de Paști. Dar cum că Hristos Paștile noastre îi în toată ziua, putem vorbi de ce s-a întâmplat cu El acum 2000 de ani în urmă și nu facem niciun greș că vorbim despre asta. Lucru mare e ca să nu uităm niciodată, cum a zis însăși slăvita-i gură în seara Joii Mari, la cina Domnului. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Ori de câte ori faceți aceasta, să amintiți moartea Domnului. Biserica creștinilor după Evanghelie, Biserica Ortodoxă și Catolică, nu ține niciodată o slujbă înainte de a nu face frângerea pâinii. Cum fac ortodoxii? Ei amestecă pâinea cu rodul viței. Catolicii nu amestecă, o dă ca noi, așa. Creștinii după Evanghelie, e la fel, nu amestecă, dă așa cum dăm noi. Dar aceasta, ori de câte ori o faceți. La începutul credinței, când eu am venit, adică credinței la Fodora, când eu am început și am venit la Sfântul Cuvânt, frații, făceam fiecare joi seara. Și înainte de joi seara, majoritatea. Țin minte că avem o soră mare pe lângă mine, că ea acum mai trecută de 90 de ani, trăiește încă lângă Periș, dar nici atunci n-a fost înrolată între frați și nici acum nu a ajuns să fie. În schimb, când a văzut că mama și careva din familie care mere pentru cină
au postit 3 zile și 3 nopți și au postit. Era fată mare, dar au postit. La urmă zice, aș mai putea încă să bat la Someș un ciubăr de haine fără să fiu obosită, cum era atunci. Să punea hainele într-un ciubăr mare, care avea loc să sloboadă leșia, apoi deasupra punea cenușă, că nu era detergenți. Și apă clocotită prin cenușă merea și spăla toată mizeria, făcea, în special hainele din Cânepă, le făcea albe de vai, Doamne, ce frumoase erau. Și pomerea cu ea, că la Someș era apă multă, le clătărea bine în apă, le bătea cu maiul ăla și iară în apă și iară de câteva ori până când ieșea curată apa de pe ele, apoi o punea deoparte. Apoi când sosa acasă, trebuiau călcate, îndreptate de zbârcituri. Da, unele să călca, cele de Cânepă subțire, de in, alea să călca. Cele de lână nu puteai să le calci. Apoi le aștepta până când făceai câte un cuptor de mălai, dospit în tigăi și punea o cârpă peste pantalonul de lână, îl întindea frumos, apoi punea mălaiele ala pe el și alea îl călca de numai. Celelalte, cu numitul călcător atunci ticlăzău, băga foc în el și îl vâjie până să înfierbânta talpa și apoi cu aia călca. De multe ori în predici mi-am mai adus aminte și mă gândeam la cuvântul din Apocalipsa, că acolo nu va intra nimic întinat, nici spurcat, nici cu zbârcitură. Cât o fi de curat, dar nici cu zbârcitură. Apoi pentru zbârcitură era ticlăzăul ăla cu foc. Așa se întâmplă la noi, când avem zbârciturile astea spirituale în viețile noastre, adesea ori simțim acest ticlăzău care trece peste viața noastră, ca să ne lăsăm de vorba multă, care e o zbârcitură, ca să ne lăsăm de a judeca pe alții, care e altă zbârcitură, ca să ne lăsăm de glume și de râsuri, care sunt alte zbârcituri. Și apoi când ticlăzăul ăla trece peste trupul tău și stai colo un pic bolnav, așa ești dezmerit, mă, dacă ai fi așa pocăit tot timpul, vai, Doamne! Vedeți? Acum am trecut așa prin câteva gândiri, dar să ne întoarcem la acest minunat cuvânt care ne vorbește nouă despre moartea Domnului Iisus Hristos. La ceasul al 6-lea s-a făcut întuneric peste toată țara până la ceasul al 9-lea. Întunericul în plină zi e ceva ce se întâmplă nu numai atunci. S-a întâmplat și înainte eclipse de soare, eclipse de lună, s-a întâmplat și după aceea, și în zilele noastre s-a întâmplat.
Dar foarte interesant că eclipsele care se întâmplă după cum se rotește pământul în fața soarelui, eclipsa așa trece din țară în țară și cine știe unde să gată. Când nu-i mai acoperită raza soarelui. Dar ce minune a fost atunci? Din această, să zic, întâmplare naturală, a devenit una supranaturală, că nu a fost peste nicio zonă din afara țării lui Israel. Numai țara lui Israel a fost în întunericul acesta, fiindcă numai peste ei a căzut blestemul cerut, sângele lui să cadă asupra noastră. Și le-a arătat cu prima întâmplare a morții, a răstignirii, mai bine zis, că ei vor fi în binoclul lui Dumnezeu și vor primi pedeapsa pentru asta. Și atunci groaza mare i-a apucat, fiindcă a văzut ce nu li s-a mai văzut până atunci. Și în ceasul al 9-lea, adică la 3 după masă, Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabactan, care tâlmăcit înseamnă Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? De ce credeți că l-a părăsit pe Domnul Iisus Hristos, Tatăl Ceresc, în momentele acelea? Fiindcă Dumnezeu este așa de sfânt, El nu poate vedea păcatul. Și Iisus Hristos a luat asupra Lui păcatele noastre ale tuturor. Și în felul ăsta, Tatăl nu l-a mai putut vedea. El cel neprihănit, El cel fără de păcat, El la care nimeni nu i-a putut arăta un greș în viața Lui pământeană. Acum era îmbrăcat cu toată hâdoșenia păcatului omenirii. Nu numai a omenirii din timpul acela, ci de la Adam și până la ultimul om care va fi pe pământ, toate păcatele lumii au fost puse asupra Lui. Și Tatăl, fiindcă dreptatea lui Dumnezeu cerea moartea pentru păcat, a găsit cu cale în sfințenia sa după planul întocmit mai dinainte, ca tot păcatul să cadă asupra lui Iisus, care a luat un trup, cum zice la Evrei, și în Psalm, tu n-ai voit nici jertfă, nici ardere de tot, dar mi-ai dat un trup. Și apoi cu trupul ăla a venit, fiindcă trupul lui era asemănător cu a nostru, identic de altfel, numai fără de păcat, și fiindcă carnea-i păcătoasă, orice trup de carne îi în felul lui cu păcatele lui, atunci Dumnezeu a pedepsit păcatul în trupul de carne al lui Iisus. Și în felul acesta El a răstignit toate păcatele
omenirii, ca să nu mai aibă puterea asupra omului păcatul, dacă omul vrea să scape de el. Dar dacă omul nu vrea să scape de el, păcatul ține rob, diavolul mai ales îl ține rob prin păcat pe om. Ce minunăție că Dumnezeu a găsit o soluție prin care eu și matale care mă asculți să scap de păcatul meu, să nu mai plătesc eu, că pedeapsa care trebuie să o port eu a căzut peste el și prin rănile lui noi suntem tămăduiți de rana păcatului nostru. Glorie Domnului! Unii din cei ce stăteau acolo când l-au auzit ziceau: iată, cheamă pe Ilie. Și unul din ei a alergat, de-a luat un burete cu oțet, l-a pus într-o trestie și l-a dat să bea zicând: lăsați să vedem dacă va veni Ilie să-l pogoare de pe cruce. Mulți predicatori am auzit spunând că-și cuvintele acestea, Eli, Eli, lama sabactani, au fost cuvinte cunoscute de mulțime, că ar fi fost rostite în vechea limbă din care se trăgea Avram, până n-a codificat și n-a scos la iveală limba evreiască. Dar, dacă așa era, toți știa ce zice, dar n-a fost așa, fiindcă toți erau prezenți acolo. Era acolo prezenți și preoți, erau acolo prezenți cărturarii, era acolo prezent mulțime, era acolo prezenți romanii. Dar nimeni nu știu ce zice. Auzindu-l zicând Eli, ei n-au înțeles că zice într-o limbă duhovnicească. Ei n-au înțeles că e o vorbire în altă limbă, ci ei au gândit, dacă o zis Eli, va fi strigând la Ilie. Vedeți? Aceasta ne dovedește clar că a fost o limbă, cum și astăzi dă Duhul Sfânt la oameni. Limbi omenești, limbi cerești, și una din limbile alea care se vorbește acolo în cer, pe care Tatăl vorbește cu arhanghelii. A strigat și Iisus la Tatăl, glorie Lui. În continuare, vedem apoi că dar Iisus a scos un strigăt tare și și-a dat Duhul. Strigătul tare a fost ultima sforțare a întregului trup de carne. Dar el a strigat, ne spune Ioan în capitolul 19, s-a isprăvit, s-a sfârșit, fiindcă el a urmat Scripturile și mai trebuia să sosească și timpul să-i dea oțet, după cum scrie în Psalmul 22. Și în altă parte l-au adăpat cu oțet, dar el n-a vrut să bea. Când și aceasta s-a întâmplat,
Iisus cu un strigăt enorm de mare, ca un răgnet grozav. Odată cu acest strigăt tare, și-a dat și Duhul, fiindcă El a zis, eu am putere să-mi dau viața și am putere să o iau iarăși. Prin urmare, El de bună voia Lui și-a dat viața. Ostașii, oamenii care erau prezenți acolo, toți au văzut aceasta e o minune, fiindcă omul răstignit nu moare atunci. Se întâmpla de stătea pe cruci câte 3-4 zile și apoi mureau. De aceea aveau obicei să le spargă fluierile la picioare, să le zdrobească fluierile picioarelor și apoi să-i dea jos și zăceau acei lângă cruce, că n-avea voie nimeni să ia de acolo până murea. Dar când a venit, i-a zdrobit la el din dreapta, i-a zdrobit la el din stânga și a venit la Iisus. Dar a văzut culoarea feței, a văzut că totul s-a schimbat, e mort complet, nu i-a mai zdrobit picioarele, ca să se împlinească altă spusă profetică, că nu i-a zdrobit niciun os. Glorie Domnului! Atunci, perdeaua din lăuntru templului s-a rupt în două la mijloc. Și acesta iară e un mare secret. Cine știe de câte zeci de ani era perdeaua aceea? Și o pânză agățată chiar în cui se învechește, se poate rupe ușor. Dar aia era o pânză groasă, aia era o pânză prin care aproape nici nu s-auzea ce se vorbește dincolo de ea, nici nu se vedea prin ea. Și cu toate astea, când El a strigat și și-a dat Duhul, perdeaua s-a rupt în două la mijloc, arătând că s-a deschis drumul în locul preasfânt, glorie Domnului. Și această deschizătură de drum e pentru mine și pentru oricare asculți Evanghelia. Și tu poți intra acum în locul preasfânt, că Iisus a plătit pe deplin pentru păcatele noastre. Numai să credem în harul adus și să ne apropiem de Domnul nostru cel binecuvântat și slăvit. Glorie Lui! Apoi a urmat ca să fie dat jos de pe cruce și un sutaș a îndrăznit să se ducă la Pilat, de care nu prea puteai să te apropii. Dar ăsta nu era, adică nu sutaș, fruntaș, învățător mare, Nicodin, s-a dus și a cerut trupul de la Pilat. Dar Pilat a gândit, nu știu dacă, cum să moară așa repede un răstignit? Păi 3 ore au fost viu timp de întuneric. Când s-a gătat întunericul, el a și murit. Cum? Nu se poate. Și-a chemat pe sutaș, dar sutașul ăsta era cel ce-a stat acolo, care a zis, cu adevărat ăsta a fost Fiul lui Dumnezeu. Și a raportat la Pilat, da, uite cum s-a întâmplat și a murit. Atunci Pilat a zis, nu, luați-l și
duceți-l și răstigniți-l, îngropați-l. Dar mare mirare unde vreau eu să ajung. Acolo erau și niște femei care priveau de departe. Printre ele era Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov, cel mic, și a lui Iose, și Salome. Salome era sora lui Maria. Iacov cel mic și Iose erau frații Domnului. Maria era mama Domnului. În alte evanghelie ne spune că era și alte femei care, pe când era el în Galileea, mergeau după el și slujau. Și multe alte femei care se suiseră împreună cu el în Ierusalim. Deci, vedeți, au fost mai multe, dar cea mai interesantă, știți care a fost? Maria Magdalena. De ce? Dacă înturnați o foaie, numai aici, în capitolul 16, cu versetul 9, aflăm cine a fost Maria Magdalena. Așa, Iisus, după ce a înviat în dimineața dintâi a săptămânii, s-a arătat mai întâi Mariei Magdalena, din care scoseseră 7 draci. Și în Evanghelia lui Luca, capitolul 8, cu 2, tot așa ne spune că din Maria Magdalena Domnul a scos 7 draci. Dragii mei, de ce oare acum vă veți întreba, s-au arătat întâi la femeile astea și nu s-au arătat la ucenici întâi? Dragii mei, ia uitați-vă la bravura femeilor acestora. Ucenicii, ne scrie Biblia, când au văzut că l-au luat, când au văzut cum îl bat, când au văzut cum îl scuipă, cum îl tratează de grosolan pe Iisus, unii s-au temut să nu puie mâna și pe ei și au fugit. Alții lași, oarecum. Am crezut că ăsta, cum a zis Cleopa în drum către Emaus, am crezut că el ne va izbăvi de romani și din astea. Dar acum, dacă a ajuns așa, știți ce scrie Biblia? Toți ucenicii l-au părăsit. Dar ce interesant, femeile nu l-au părăsit. Și asta e o veste mare pentru toate surorile noastre. Femeile au fost mai tari ca Petru, care a zis către Iisus, eu și la moarte mă duc cu tine, de să le apă de toți, eu nu. Dar și el l-a părăsit și s-a lepădat înainte la o slujnică, la o portăriță. Dar femeile astea, Maria Magdalena, din care scoseseră 7 draci, de mama lui Iisus nu-i mirare, că mamă, o durut, o stat până la capăt acolo. Dar Maria Magdalena nu a fost rudă cu Iisus. Nu a avut nimic comun, decât că Maria Magdalena a cunoscut harul vindecării. Maria Magdalena a cunoscut harul eliberării ei din ghearele a 7 draci. Apoi avea un drac
de pofte trupești, aveau un drac de făloșenii, de a se lăuda cum fac femeile, aveau un drac de a umbla cât mai ispititor, cum umblă multe altele de azi și nu știe că duc în spate un drac. Ea avea 7 duhuri din astea, cu 7 patimi grozave, care nu ne sunt scrise exact toate ce făceau. Dar când a întâlnit pe Iisus slăvitul, cineva forța nota, dar se poate că în mintea lui a fost numai o închipuire, dar și realitatea a putut să fie așa. Maria Magdalena, când l-a văzut pe Iisus, zicea respectivul, s-a prezentat așa cum se prezenta Eder, racola pe alți bărbați. Dar Iisus, cel fără de păcat, cel cu simțuri sfinte și curate, o lăsat-o până s-o mai apropiat și când o strigat odată la duhurile alea, toate o lua la fugă și-o rămas liberă. Glorie Domnului! Eu am văzut draci fugind. Eu am văzut. Și la Toronto s-a întâmplat. Nu știu câți au fost acolo. Dar într-o seară târzie, după evangelizare, pe strada Shepherd, un demon a început să facă ravajii cu o tânără și fuge după mine repede un tânăr, altul, hai frate că i s-a făcut rău la o soră. Eu deja am ieșit, mă îmbrăcam afară unde era cuier pentru haine. Am lăsat tot și m-am dus. Ea era toată strâmbată și adunată acolo jos. M-am plecat jos să-i văd ochii și am văzut pe ochii ei că are un demon. Și apoi ne-am luptat și am strigat timp îndelungat până când demonul ăla a fugit. Dar când a fugit, ea așa scos un strigăt, gândeai că creapă jamurile. Nu știam cum să ne mai rugăm, ce să mai facem, că el tot zicea că nu iasă, că n-are unde. Ce mi-a dat aminte atunci, cât e Toronto ăsta de mare, găsește și un porc, că Domnul Iisus le-a dat voie să intre în porci. Ieși afară! Aia a strigat și apoi a rămas așa ofilită, dar au scăpat, glorie Domnului. Am văzut din astea mai multe, nu mai insist, dar îmi închipui ce-o fi făcut ei 7 draci din Maria Magdalena. Cum au putut ei, care de care s-o ia la drum, că a venit cel care-i Domn, stăpân, și are putere să poruncească, cel care și înaintea căruia duhurile cad în leșin. Astea trebuie că nu au căzut în leșin, dar au luat-o la fugă. Și Maria Magdalena a fost salvată. Ce minunăție! Ea a devenit primul apostol. Că ea a fost prima care a vestit învierea lui Iisus. Femeile în grup, măcar au văzut îngerii acolo, au fugit pline de spaimă, s-au dus, dar spune Biblia că niciuna nu a spus la nimeni nimic, că le era frică. Păi ele au văzut ura preoților,
ura călturarilor, ura mulțimii, batjocurile soldaților, zângănitul armelor lor. Nu-i mirare că ucenicii au fugit, dar ce mirare mare că niște femei n-au putut să fie înspăimântate ca să se despartă de Iisus și să fugă. Nu! Ele au făcut exact cum scrie Sfântul Cuvânt rostit de Apostolul Pavel în Romani, capitolul 8, versetul 38 și 39, că sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngeri, nici stăpâniri, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici altă făptură nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu, care este în Iisus Hristos, Domnul nostru, fie-i slăvit numele. Astea au fost față în față cu mulțimile, astea au fost față în față cu moartea, astea au fost față în față cu stăpânirile, astea au fost față în față cu batjocurile, dar nu le-a putut nimeni. Mă gândesc de câte ori au fi strigat la ele soldații, plecați de aici, dar ele n-au plecat. Ele au fost prezente acolo, apoi ele au stat, probabil că au ajutat și ele pe Nicodin și pe celălalt când l-au dat jos de pe cruce, că nu așa ușor a fost de a-l da jos. Vedeți bine, ei nu l-au răstignit nici ca pe ceilalți, ci pe el l-a pus sus, așa că n-a putut ajunge să-i dea oțet, a pus într-o prăjină de trestie de bambus, lungă, poate 3 metri, ce știu cât, ca să ajungă la gura lui. Și după ce l-a dat jos, a trebuit balsamat, înfășurat în fâșiile alea de pânză, care a trebuit înfășurat și atâta ulei au mâncat fâșiile alea, 100 de litri de aloi, până când i-am înfășurat deget cu deget la mâini, la picioare, mâna, cealaltă, picioarele la fel, apoi adunate-l în loc, apoi trupul tot, și l-a făcut ca pe o pupă de verme de mătasă. Și așa l-a pus în mormânt. Ele nici atunci n-au mers de acolo. Ele au stat și s-au uitat unde l-au pus. Vedeți? Apoi cei doi au prăvălit o piatră mare. Încă o dată, poate, cât o roată de car. Că am văzut la mormintele astea, îi făcut așa șanț în fața mormântului pe care glisează piatra aia. De-aia îi se zice în 2 din Evanghelii că a prăvălit piatra, adică n-a răsturnat-o, nu a dat cu ea deoparte, ci a prăvălit-o, a dat-o de-a roata.
dar el a stat acolo. De aceea Iisus, la Maria Magdalena și la celelalte prezente, a fost ca o răsplată a statorniciei lor, ca o răsplată a credinței lor, ca o răsplată a faptului că ele nu l-au părăsit deloc. Ele au fost, deci, primele care au văzut minunea și Maria a văzut exact minunea minunilor, că a văzut pe Iisus. Atunci ea s-a dus și a povestit. Glorie Domnului! Toate surorile noastre trebuie să devină niște apostoli care să vestească învierea lui Iisus, patimile Lui, moartea Lui. Să lăsați alte cuvinte, să lăsați poveștile de nimic și să vestiți Evanghelia. Că dacă voi deveniți niște apostoli, vestitori în căsile voastre, atunci voi veți vorbi despre asta la bărbații voștri, la copiii voștri. Atunci voi veți întreține în familie multă binecuvântare, voi veți întreține în familie pace, voi veți ține la voi pe Iisus în căs, mărire Domnului. Dar multe femei să facă apostole ale diavolului. Toată ziua vorbesc numai de una alta. Zicea odată un preot, cum era atunci mai de mult cu primarul, apoi zice, primărița cu notărășița sunt certate, apoi femeia lucutare cu o lucutare zmânioasă, apoi cutare cu cutare, nu încap una de alta. Apoi toate astea, zice, au ațățat pe bărbați și în sat la noi, îi numai o ceartă, oriunde te duci, tot să ceartă la oaltă. Păi de ce? Au avut diavolul niște femei apostoli pentru el. Și acesta apoi le joacă. Dar nu vă lăsați în cursa diavolului. Voi sunteți chemate, surori scumpe, să propovăduiți Evanghelia la oricine întâlniți. Cum mergeți și acum, după o cumpărătură, până stai la rând. Măi, zi două cuvinte de Iisus la El din fața ta, la El din spatele tău. Zâmbește frumos, că nu poți da mâna, că nu stai aproape de El. Vorba mere, mă, la 2 metri, numai bine îi vorbești. Spune-i, eu sunt o predicatoare a jertfei lui Iisus și în casa ta și în familia ta, că cred că și tu, dacă nu l-ai văzut pe Iisus așa, în trup, dar l-ai văzut lucrând și l-ai văzut cum te-a izbăvit din stările tale și l-ai văzut când ai strigat din boală, cum a venit și te-a vindecat. Alaltă ieri vorbeam cu un frate, Hozan, când ai făcut rugăciunea aia cu fratele Andrei atunci pentru bolnavi, și eu am fost bolnav, am pus o mână unde m-a durut boala mea veche și una am ridicat-o în sus și când ai început să te rogi, în toată casa s-a simțit așa o prezență a Duhului Sfânt
și o putere și Domnul e Cel ce lucră. Glorie lui Iisus! Fii astfel o femeie angajată în vestirea lui Iisus, Cel înviat. Domnul să vă binecuvinteze! N-aș vrea să trec, că ceasul s-a dus, dar prin harul Domnului Iisus Hristos, de azi înainte, schimbați-vă numele. Numai femeia, numai alu cu tare și femeia cu tare. Spuneți tuturor, eu sunt a Domnului, eu vreau să vestesc împărăția lui Dumnezeu, eu vreau să vestesc moartea, patimile, adică răstignirea, moartea și învierea lui Hristos, că asta e adevărata Evanghelie și asta nu trebuie să lipsească. Trebuie să învățați copiii de mici să stea în rugăciune, să stea la sfat cu Biblia, cu Domnul Iisus. Și atunci, ce minunat când copilul e bine educat, Iisus se poate apropia de el. Nu știu dacă v-a informat nora mea, Daniela, a lui Ezechiel. Ea și-a făcut un pat lângă copilașul bolnav, lângă Noa, ca să-l vegheze. Și acum cred că e de mult asta, mai mult de o lună. Nu știu, 2, dar e mai de mult. Noaptea i s-a părut că se mișcă copilul, s-a sculat repede să vadă ce-i cu el. Și când s-a sculat să vadă ce-i cu el, copilul îi spune: mamă, n-ai văzut nimic? Nu, ce să văd? O venit Domnul Iisus la mine. Cum adică, mă? Păi așa o coborât din tavan cu o lumină mare. Și o zis: Noa, am venit să-ți fac bine, de acum nu vei mai avea dureri. Și cât e de groaznică durerea de cancer, din noaptea aia înainte copilul nu mai este chinuit de durerile bolii aceea. Glorie Domnului Iisus! Băi, dacă vorbești de Iisus cu copiii tăi, ei au în cele din urmă o credință mai vie decât tine. Și ei nu au viclenie, ei sunt curați, mult mai curați. Pune în ei sămânța aceasta, Iisus. Și această sămânță, când crește în ei, ei devin transformați și atunci seamănă cu Iisus. Vor fi cu adevărat niște Hristoși mai mici. Doamne Iisuse, îndură-te de copiii noștri a tuturor, dar îndură-te de femeile, de surorile noastre, tinere și bătrâne. Oriunde-ți fii, vorbiți de Iisus. Amin.